Care vor fi statele care vor decide, în care se va decide practic noul președinte american? Cred că toți prietenii care sunt conectați acum cu noi au mai văzut hărți pe posturile de televiziune, pe site-ul PS News, pe social media, pe posturile de televiziune americane. Statele cheie în acest moment sunt Nevada, unde Joe Biden are un ușor avantaj, însă mai sunt voturi de numărat. Era un avantaj de 9.000 de voturi când m-am uitat eu ultima oară. Pennsylvania e un stat foarte important pentru că are un număr mare de electori, peste 20. Numai că în Pennsylvania Donald Trump avea un avantaj important de vreo 600.000 de voturi. În schimb, mai erau vreo 2 milioane de voturi prin corespondență. Presupunem că acestea sunt mai degrabă favorabile lui Joe Biden, dar nu știm în ce măsură vor fi suficient de multe voturi favorabile lui Biden pentru a contrabalansa acest avantaj de 600.000 de voturi pe care îl avea la un moment dat Donald Trump în Pennsylvania. De asemenea, cele două state industrializate, dar afectate, câștigate de Donald Trump în surprinzător în 2016, Michigan și Wisconsin, unde în Michigan Donald Trump are un avantaj, în Wisconsin trecuse Biden în față, însă mai erau voturi de numărat și unele chiar din districte care votează mai degrabă, au o tradiție de vot republican. Biden avea 6-7.000 de voturi în plus ultima oară când m-am uitat. Georgia, de asemenea, ar putea fi un astfel de stat. Donald Trump e în față, distanța s-a restrâns. Am văzut mulți comentatori din acest stat care spun că în final Donald Trump ar putea totuși să câștige acest stat, dar la o diferență mică, însă până nu se numără ultimul vot, sigur nu putem să știm cu exactitate. Arizona pare clarificat și cumva câștigat de Joe Biden. Deci vorbim în principal de statele din zona nordică și Carolina de Nord, de asemenea, cred că e de luat în considerare. Dar în principal Pennsylvania, Wisconsin și Michigan vor fi statele care cred că vor fi decisive în această competiție, care oricum va fi una foarte strânsă. Lucru pe care, cel puțin pe site-ul psnews.ro, l-am anticipat de săptămâna trecută. Am publicat pe psnews.ro o analiză chiar miercurea trecută. Concluzia principală a acestei analize a fost următoarea. Joe Biden are șanse mai mari de a câștiga președinția decât a avut Hillary Clinton, însă votul ascuns în favoarea lui Donald Trump va fi mai mare decât în 2016. Prin urmare, concluzia era că ne așteptăm la o bătălie strânsă, ceea ce și vedem că se întâmplă.